Știai că o spionă sovietică a trăit ca o gospodină americană timp de 40 de ani înainte ca programarea ei letală să se activeze brusc? Elena Koslov părea o mamă obișnuită dintr-un cartier suburban din Ohio. Lucra ca asistentă școlară, creștea 2 copii și cocea prăjituri pentru ședințele PTA. Dar în 2009 totul s-a schimbat când a auzit la radio o transmisiune de la o stație de numere 74921. Secvența a declanșat ceva adânc îngropat în mintea ei. Dintr-o dată, 40 de ani de condiționare sovietică latentă au revenit la suprafață. Instinctele ei materne și pline de iubire au dispărut peste noapte. A devenit rece, calculată, nemiloasă. Elena a început să vizeze un contractor militar din apropiere, seducând ingineri pentru a fura tehnologie secretă de drone. Propriile ei copii au observat schimbarea, dar nu puteau înțelege de ce mama lor devenise o străină. Când FBI-ul a prins-o în cele din urmă, testele psihologice au dezvăluit un adevăr înfiorător. Tehnicile de control mental sovietice rămăseseră active timp de decenii, așteptând activarea. Și mai înspăimântător, agenții au descoperit că Elena nu era singură. Zeci de alți agenți adormiți erau încă infiltrați în America, trăind vieți aparent normale, până când avea să vină momentul lor.